Salut! Astăzi vă voi arăta o semnalizare dinamică pentru Golf 4 luate de pe AliExpress. Sunt super mulțumit de ele. Le am de 2 ani și nu am nici cea mai mică problemă. Cam așa arată ele. 12V, 5W. Se conectează exact în mufa mașinii. Așa. După cum se vede, se conectează mufa exact în locașul becului, respectiv de la Golf 4, se conectează, așa, se introduce prin apăsare. Haideți să vă arăt și cum funcționează. Punem avariile. Îmi plac la nebunie, seara se văd excepțional. Eu am fost Denis. Pentru mai multe tutoriale, nu uitați un like, să vă abonați. V-aș mulțumi din suflet. O zi faină!